Bună ziua! În linkul oferit de către mine vă puteți loga ori cu Facebook, ori cu Google. Pentru început, veți primi un smart contract de 10 grami. Ulterior, în fiecare zi, veți putea semna alte contracte, unele de 0,5 care sunt standard, sau puteți să optați pentru varianta risky, la care câștigați 1 gram, dar dacă nu intrați în fiecare zi să îl semnați, puteți pierde 2 grame. Ulterior am mai avea videourile. În fiecare zi se vor oferi diverse videouri. Dacă vă uitați la ele, din nou veți primi grami. Mai avem și free spin-urile. În fiecare oră, timp de 8 ore, veți putea primi un free spin care se câștigă între 0,1 și 1000 de grame. În momentul de față, 1 gram costă $2,04, iar suma de retragere este de 500 de grami, care aproximativ s-ar îndeplini într-o lună, o lună jumate, dacă sunteți harnici și adunați și voi referali care să-și facă treaba și să treacă de nivelul 2 pentru a putea primi răsplata de 5 grami pe referal. Cam atât. Mulțumesc!